O scurtă povestire din Doctorul de povești, apărut la editura Școala Ardeleană în acest an. Era o dimineață geroasă de iarnă, încă nu se luminase de ziua, dar cursa pleca la 7 spre Mendiaș, de unde luau mai departe trenul spre Cluj. Pe geamurile din încăpere, fetița vedea florile de gheață, așternuturile erau calde și moi, însă aerul din camera era rece, soba se stingea seara la culcare și își mai păstra căldura numai câteva ore. Se ridica fără chef din pat, mergea spre baie, se spăla repede și se îmbrăca cu hainele groase pregătite încă de cu seară. Plecarea din casa bunicilor era tristă de fiecare dată, dar diminețile reci în care zoreau spre autogară depășeau cu mult tragedia că s-a terminat vacanța și că șederea acolo s-a încheiat. Își lua rămas bun, cu multe lacrimi și îmbrățișări, cu promisiuni de scrisori și telefoane de la bunica și se aventurau ea și bunicul încotoșmănați ca doi eschimoși în aerul rece de afară. Drumul spre autogară mergea de-a lungul râului și pe lângă un șir de case săsești, aliniate frumos, încă adormite la acea oră, cu câte o lumină răzleață aici-colo. Era frig și întuneric și zăpada scârția sub cizme, dar era un scârțit neprietenos, fără promisiunea săniușului sau unui om de zăpadă. În autogară, oameni tăcuți, înfrigurați, înghesuiți în sala de așteptare cu bănci tari de lemn și luminate de un bec anemic. Bunicul nu era prea vorbăreț, dar prezența lui era liniștitoare. Se închisuiau apoi în cursa de media și porneau la drum. Se luminase între timp de ziua, dar lumea era tot posomorâtă și adormită. Orașul rămânea în urmă, vedea ultimele case unde oamenii își începeau încet, încet treburile zilei. Probabil că și bunica în vremea asta trebuia deja prin casă. Mai oprea o dată la ieșirea din oraș și gata, drumul se întindea în fața lor, înghețat și pustiu. Ajuns în gara din media și odată biletele cumpărate, mai aveau de stat vreo 2 ore până la tren. Și acum venea momentul mult așteptat, singurul care mai însenina un pic plecarea și trezitul de dimineață pe ger și pe beznă. Se scotea pachetul cu mâncare, pregătit de bunica, împachetat cu grijă, mereu același, dar tocmai de aceea așteptat cu înfrigurare. Erau chiftelele mari, turtite, cu un miros cum nu avea să mai simtă vreodată de atunci, pulpe de pui pane, castravecior și gogoșari în oțet. Mâncau amândoi în liniște, tacticos, cot la cot, cu bunătățile scoase din cutia lor de tablă, dezvelite din șervetul de pânză în carouri, întins pe un ziar ce ținea loc de masă. Rețeta avea să o afle mai târziu, dar gustul acela niciodată, nici chiar chiftelele calde, aceleași, făcute tot de bunica și mâncate la masă, cu pireu de cartofi și sos roșu, nu aveau niciodată acea savoare.